Să vi-l ții aici. Răie, Da. în gentuța aia ții și tampoanele pentru Baby Adi? Da, le Băga țin mea și pe alea. sufletul tău. Le țin și pe alea, da, aici. Foarte bine, foarte bine. Să știi. Ești fată bună. Bă, Bogdan, da, dă-i. Dă-i cu de aici. Dar Ele el fură dacă folosește treabă cam de ele. alte tampoane, nu știu ce are. Dacă vrei să ai un spray din BTK pe ăla, pe tabacul, dă-le. Gen bonus, extra bonus. Dă-le, Bogdane, dă-le spray. Irinel, ai spray? Irinele! Vlăduț, Ce pula mea? Zala curut. Ce Vezi că e ca un griffing ăsta. Și oi? Cum bă să fie afecat dacă i-am trecut pe lângă el? Ăla Nu mă, era George, bă, Da, era mă, George. coi, era A, tată în du-se, pula vino mea, încoace, face încoace, dacă griffing vrei cu Helio, dă-l în pula mea. Cine, mă? Alexandru Erd în V. Vine Fă-i și face post. griffing cu Ai Helio. dovadă? Bubă-i direct Helio aici. Ai Ai dovadă? dovadă, dacă ai, fă-i Fă post. post. Nu mai sta pe Direct. gânduri, pe Nu bune. știu dacă are cineva insta replay de aici. Ți-a făcut A, bravo, bun așa. Hai mă, Fortex, te-ai dus să plângi? Scuze, păhărele. De că plingi. Sunt pe la bancă, fiși, băi, bub. Bogdan și Sixer. Apoi vin și eu. L-am curățat, l-am făcut curat. Ce, a zis careva ceva lui Secano? Aia de la Popoteni.